Deci, bună dimineața! Acesta este primul meu video, care o să-l postez, bineînțeles, pe YouTube. Aș vrea să vă dau câteva sfaturi despre cum să jucați Coin Master. Deci, am văzut foarte mulți că rămâneți fără spinuri, am văzut foarte mulți că nu reușiți să înaintați deloc și m-am hotărât să încerc să postez la fiecare event, cu eventul nou, să încerc să vă ajut. Sper să țineți, cum să zic, sper să jucați cum vă spun eu, în mare. Deci, la eventul cu atac, care îl avem acum, o să avem o numărătoare care este așa. Jucați Betor 1, 17 mâini, Betor 10, 10 mâini, Betor 20, 8 mâini, Betor 40, 12 mâini, Betor 80, 5 mâini și ori 100 până dă atacurile. În cazul în care dă atacurile peste 35 de mâini, vă dau un exemplu, dacă vă dă la 38 de mâini, 40 de mâini, 37 de mâini, o să intre o extra secvență care o să o jucați așa. Doar în cazul în care vă dă peste 35 de mâini, jucați extra secvența asta care o să vă zic eu acum. Jucați Betor 1 o mână, Betor 20 8 mâini, Betor 40 5 mâini, Betor 80 7 mâini și ori 100 până dă atacul. Eu am probat acest event cu ciocane, dintre care am obținut un câștig de 12.000 de spinuri și 170 sau 180 de bilioane, ceea ce este de ajuns. Voi încercați să jucați varianta care v-am dat-o eu, pentru că este o variantă profitoare. Încercați să stați mereu, chiar dacă e să câștigați 20.000 de spinuri, încercați să vă duceți la sub 10.000 de spinuri, ca să prindeți fiecare event, să-l prindeți bun, să prindeți pragul 1, pentru că dacă prindeți pragul 2 o să fie mai greu, nu prea aveți cine știe ce câștiguri, este mai greu. Deci, să reluăm. În cazul în care vă dă alea 17 mâini în care jucați Betor 1, în cazul în care vă dă a 6 mână, a 7 mână și încă sunteți Betor 1, repetați mereu. Și mie mi s-a întâmplat să prind chiar de 10 ori la rând Betor 1. Dar cu răbdare și timp reușiți să ajungeți cât mai departe. Na, ce să vă zic, ăsta e primul meu videoclip care o să-l postez pe YouTube. Sper să reușesc să fac și eu câțiva abonați. Dacă vi se pare ok ceea ce fac, să dați și voi un like și na, ne vedem și la eventul următor. Vă mulțumesc!